De cule mele, da. Hai, Ali! Da, Ali, de mângă răgăli eu șurț la pară. Delta șurț cu... Da, Fahad de... Fahad? Da, YouTube ta oricum, da, video. De răgăli, zei de location. Ai... Au, green rip, ok, de răgăli, de hukură. Da, mах pe bar bar chiri. Au. No, location khule de 7 apams kama. Really, Ali, really? Da de area se numde. Go internet ke search kali. Gulabad. Oh. Gulabad. Da. Gulabad na le mala zan. Musra nur team am naste. Da zamung de team member khpi di. Chidi rikh grani shwi di. Dal ta ki tool da zena chidi khirendi. Au. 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 Au.